Doar trei etape au mai rămas de disputat din sezonul de toamnă al campionatului Ligii a 4-a. CS Rucăr, ocupanta locului 7 în clasament, se va deplasa la Curtea de Argeș în vederea confruntării cu formația gazdă Basarabii din localitate, locul 12. Paradoxal, rucărenii nu au reușit să aducă punct sau puncte din deplasare în actuala stagiune competițională, iar sâmbătă pe municipalul din Curtea de Argeș și-au propus să spargă ghinionul și să obțină toate cele 3 puncte puse în joc. Conform calculului hârtiei, CS Rucăr pornește ca favorită la victorie, mai ales că golgeterul Ligii a 4-a, Gabriel Genaru, cu 27 de reușite, se află într-o formă excelentă, iar sâmbătă și-a propus să puncteze și în poarta Basarabilor. Gabriel Genaru și-a stabilit ținta în acest sezon de toamnă, cel puțin 30 de goluri, lucru ce pare realizabil dacă se are în vedere că mai sunt 3 etape de disputat. Programul complet al jocurilor din cadrul etapei a 17-a din campionatul Ligii a 4-a este următorul.